Ui, copii, ui. Dansează, ui, copii, ui. Uită-te la televizor și dansează și tu, iubita. Care, ui, acolo, care nu... Uite, moșu. Dansează, care nu, că ui moșu, ui copii. Ui copii, ui. Dansează, Carinucă. Dansează un pic ca moșu. Așa, așa, Vita, așa, bravo, bravo. Așa, iubita mea. Așa. Mociu, mama, mociu. Da. La mulți ani să fii sănătoasă, Calilu, bunica, da. Da? Moșu. Da. Stai că îmi sunt.